Bună seara! Bine ați venit! Numele meu este Mihaela Codilă și reprezint Fundația Life, casa dumneavoastră din această seară. Vă mulțumesc că ați venit. Vreau să vă spun câteva cuvinte despre Fundația Life. Fundația Life a fost fondată aproximativ acum 10 ani în scopul de a ajuta bătrânii. Asta a fost ideea noastră de atunci, a 3 persoane care între timp ne-am lăsat ghidate și am ajuns să formăm ceea ce se numește primul centru de terapii spirituale din Oradea. Aici la noi găsiți aproape toate tipurile de terapii spirituale care sunt un picuț mai cunoscute. Prin rotație vin unele, pleacă altele, dar avem aproape toate tipurile de terapii spirituale. În această lună decembrie vă invităm la Fundația Life, am numit noi Luna Cadourilor în Sănătate. Vă invităm să luați parte la o suită de 11-12 conferințe și la câteva zile de terapii gratuite. O să avem terapii Reiki, o să avem terapie cu Eurodiet, o să avem citiri angelice. Tot ce se va desfășura în această lună la Fundație va fi gratuit din partea Fundației pentru cei care doresc să-și găsească o cale spirituală, evoluție spirituală, care încă nu și-au găsit-o sau și-au găsit-o și vor să aducă schimbări sau vor să afle informații despre o parte din ceea ce înseamnă spiritualitate, pentru că vă dați seama că am fi de perfect sau de atot cunoscător, nu reușim să cuprindem acest spectru de terapii spirituale. Vă rog să veniți. Am greșit locația. Scuze. Ce mai întâmplă? Știți, asta este o demonstrație când te duc în gera și acolo unde ar trebui să fii, de cine mai mult se întâmplă ca tu să te opui. În această zi, în ajun de Moș Nicolae, avem onoarea să vă prezentăm pe doamna Teodora, domnișoara Teodora Ivan, care este terapeut în terapia răspunsului spiritual și care o să ne facă o prezentare despre autodezvoltarea supraconștientă. Mulțumim, doamna! Mulțumesc, Mihaela! Am mare emoție, pentru că de obicei sunt obișnuită să pun eu întrebări, nu să stau în fața publicului, dar pentru că majoritatea sunteți prietenele mele, prietenii mei, să-l amintesc și pe Andrei, sper să trec peste aceste emoții și să vă arăt o altă latură a mea, mai puțin cunoscută, de care momentan nu pot să spun că nu sunt foarte mândră. Sunt mândră, dar parcă încă n-am acel curaj de a ieși în față și de a mă prezenta ca și terapeut sau consilier de dezvoltare personală. Cum am început eu drumul meu spiritual? Puțină lume știe, dar cred că nici Mihaela nu știu dacă este conștientă de asta, dar ea a fost cea care m-a deschis. Era prin anul 2010, când, nu e așa, tuturor ni s-a întâmplat sau ni se întâmplă ceva în viață care ne produce un declic. Prietenul meu de la acea vreme dispăruse pentru o zi întreagă și nu știa nimeni unde este. Și atunci, sora lui, care era foarte apropiată de mine, îmi spune, uite, ia aici o carte, era vorba de cartea lui Dorin Virtu, Terapia cu Îngeri, și pune-te și citește o rugăciune. Și acum mi-aduc aminte foarte clar, este la pagina 66, jos, în carte, o rugăciune prin care îl chemam pe îngerul meu și pe îngerul persoanei respective să stea de vorbă ca să ne ducă la oaltă. Pentru că nu aveam nicio informație, cumnata mea, dacă pot să numesc așa, de la acea vreme, mi-a zis, du-te la Mirela. Și m-am dus la Mirela, nu știam exact ce se întâmplă sau de ce trebuie să ajung eu la Mirela în cabinet, m-a pus pe scaun și mi-a zis, se trezește șarpele tău Kundalini. Eu nu știam la ce se referă, adică nu vreau să par nici o mare prosăvană. Zic, ok, tu fă ce ai de făcut și mai departe vedem noi ce se întâmplă. Deci cam prin 2010 a fost momentul. După care am încercat să ajung la niște terapii a lui Dragoș Argeșanu, pentru că o să sar de la una alta, sunt pește și am o atracție către acest domeniu. Dar n-am fost conștientă de treaba asta până nu am întâlnit-o pe Mirela și până când cineva din familie nu a fost nevoită sau nevoit ca să apeleze la terapii de acest gen. N-am reușit să ajung la Dragoș, tot timpul se întâmpla ceva, ba legai la o emisiune la TVS, ba nu avea timp de mine, dar a trecut puțin timpul și în 2013 tot așa m-am lovit de o mare schismă, dacă pot numi așa, în viața profesională. A fost o lovitură pentru mine și am întâlnit un alt terapeut care mi-a zis te inițiezi noua energie. La fel eu, ca băcuța, zic, la care e vechea energie, că nu vine tobi să spui mie de noua energie, dar care este vechea.
Până la urmă am început și eu să studiez, pentru că îmi place foarte mult să citesc și sunt o autodidactă. Și tot așa a apărut iar o ruptură majoră în viața mea în 2014, de am ajuns la un moment dat să cunosc, cred că, majoritatea terapeuților în Oradea, începând de la psihologi, de la Reiki, de la Noua Energie, de la medicina germanică, încercând să văd, în primul rând, de ce se întâmplă și după ce am reușit să depășesc acea întrebare, de ce, pentru că această întrebare îmi crea foarte multe scenarii în cap, am ajuns, ok, hai să mă liniștesc și următoarea întrebare a fost cum pot să rezolv acea problemă. Și în momentul în care am început să lucrez foarte mult cu mine și pe partea corpului, ca să zic așa, am lăsat să intre altcineva în viața mea, automat am început să mă schimb, am devenit mult mai liniștită, mult mai calmă și acel eveniment, la prima vedere, șocant pentru foarte multă lume, de fapt a fost pentru mine marea trezire. Și pentru asta tot timpul am zis că îi mulțumesc și îl binecuvântez pentru că a fost cel mai bun profesor pentru mine. Și așa am început să studiez și mai mult și mai mult și mai mult și am început să mă bucur de timpul pe care eu îl aveam la dispoziție ca să aflu informații de peste tot și să încerc tot felul de tehnici. Tehnica asta pe care eu o folosesc foarte des, terapia răspunsului spiritual, respectiv autocunoașterea supraconștientă, mi s-a părut, pentru mine cel puțin, că este cea care mă ține pe linia de plutire. În sensul în care nu mă implic emoțional. Pot să rămân detașată de persoana din fața mea sau de problema cu care se confruntă și efectiv nu mai intru în starea de salvator. Pentru că m-am confruntat și cu acest sindrom al salvatorului, eu trebuia să ajut pe toată lumea, eu trebuia să dau sfaturi, eu dacă aflam ceva nou opac, imediat prietenele mele erau super inundate de informații, dacă pot să numesc așa, Monica zâmbește, pentru că am avut o perioadă din asta în care dimineața la prima oră nici nu mă trezeam bine că trebuia să le scriu ceva. Mi-am depășit acest sindrom, zic eu, și atunci am zis, ok, hai să mergem pe partea de perdurit, ca să o pot numi așa, pentru că asta mă satisface și pe mine ca și om care tot timpul întreabă, ca și jurnalist, pentru că de fapt de 20 de ani asta fac, lucrez în presă și sunt obișnuită să pun întrebări. Și atunci sistemul ăsta cumva m-a făcut să mă dezvolt și mai tare din punctul ăsta de vedere. Și acum revenind la ceea ce fac eu, efectiv la terapie, când fac o terapie, când vine cineva la mine, fac o pregătire de lucru și intru într-o conexiune cu sinele superior a persoanei respective și de acolo apar o serie de pași pe care îi urmez extrem de ușor. În terapie răspunsului spiritual, care a precedat acest sistem despre care zicea Mirela mai devreme, e o pregătire, trebuie să intru într-o conexiune cu sinele superior a persoanei respective, pe când la autodezvoltarea supraconștientă, efectiv pornim de la ideea că cu toții una suntem. Și atunci, dacă eu mă interesează ceva pe mine sau prietenul din fața mea, nu mai trebuie să întreb, de exemplu, mă interesează ceva despre Mirela, dar eu sunt față în față cu Cătălina, atunci, prin Cătălina, pot întreba ceva despre Mirela, la o adică. Știu că în Reiki nu se recomandă acest lucru, în schimb, în acest sistem de autodezvoltare supraconștientă, efectiv, intrăm în conexiune și atunci când facem o curățare, de fapt, o transformare a energiilor negative în energii bazate pe iubire, automat lucrăm numai și numai din zona de iubire. Nici într-un caz de frică și întrebările care se pun tot din zona de iubire, trebuie să, inclusiv eu sau persoana din față, trebuie să fie conștiente că atunci când pune o întrebare, trebuie să vină din inimă. Nici într-un caz din altă parte, de exemplu. Dacă mă iubește Andrei? Pun întrebarea asta, nu este o întrebare corectă. Pentru că automat, în spatele acestei întrebări, e un sentiment de frică. De frică a mea sau a celui care întreabă, în legătură cu sentimentele de iubire a lui Andrei. Întrebarea corectă este cât la sută există energie de iubire între mine și Andrei. Dacă nu este 100%, cum ne interesează, vedem ce blochează acest sentiment.
Dar revenind la tema noastră de astăzi, pentru că este luna catoliilor și Mila a spus să ne focusăm pe partea de sănătate, în acest sistem este foarte interesant cum se pune problema pentru sănătate. Ceea ce am observat eu din cazuistica mea a fost că corpul nostru nu este deschis 100% către vindecare. Asta a fost pentru mine primul meu șoc. Vine cineva cu o problemă și nu știe cum să-i dea de capăt. Și atunci m-am întrebat, de fapt, acest sistem am învățat, cât la sută este corpul deschis către vindecare. Cât de mult ne dorim să fim sănătoși. Pentru că, de exemplu, sunt persoane la 60-70 de ani care știu că în fiecare lună, din 1 până în 5, trebuie să-și ia medicamentele. Și atunci preferă să meargă la medicul de familie, pentru că știe că în data de 1 se poate întâlni cu Teodora la medic și poate să facă schimb de informații, să socializeze. Există și aceste situații în care omul nu vrea să se vindece, tocmai pentru a nu-și pierde această stare sau această oportunitate de socializare. Și sunt o serie de întrebări la care eu m-am gândit că ar fi util să vă gândiți și voi, să faceți o introspecție, să vă gândiți cât la sută gândesc că boala e ceva rău. Ce părere aveți? Aceasta este o credință limitativă, o credință legată de probleme de sănătate. Marea majoritatea celor cu care avem noi contact, știm sigur că sunt convinși că boala e ceva rău. Sau chiar rețită la Doamne, sau că ce-au greșit de s-a întâmplat asta în viața lor. Și atunci, cum o rezolvăm? La mine, la pendul, este foarte simplu că cer transformarea energiilor blocante în energii bazate pe iubire. Foarte simplu, totul este vorba de credința pe care o am eu și credința pacientului din fața mea. Dar, în același timp, eu mai folosesc, ca să spun așa, adiacent, și alte tehnici de a afla răspunsul la această întrebare. Gen constelațiile familiale, care poate să scoată în evidență tocmai acest aspect. Să vedem, poate că este o credință care vine din familie. Inclusiv tabelele ne pot arăta din care parte a arborului genealogic, din partea maternă sau din partea paternă, de la ce nivel. Ce scenariu rulez în momentul în care eu am această convingere? Cum mă manifest? Ce arhetip sau ce rol joc? Poate joc rolul de victimă. Cum ies din acest rol? Deci, acest sistem de pendulit, cum îl numesc eu, ne ajută extraordinar de mult și se văd efecte colosale în urma lucrului. Am câteva exemple aici care ar putea să confirme acest aspect. Prima mea realizare colosală, ca să zic așa, nu e pe partea medicală, e de altă parte, a fost când am curățat pentru cineva la locul de muncă energiile din cadrul firmei respective, am armonizat oamenii și lucrurile s-au întâmplat așa cum și-a dorit persoana respectivă care a apelat la mine. Ceea ce mi se pare extraordinar. Și cred că același lucru putem să facem și pentru starea noastră de sănătate. Să fim conștienți că avem o problemă și să căutăm răspunsurile. Cum spunea Sfântul Augustin, doar mergând se va rezolva. Adică devii conștient de problema pe care o ai, că ai problema de sănătate, și atunci cauți să vezi din toate unghiurile cum poți să rezolvi acea problemă. O altă întrebare extraordinară, cât la sută gândesc că am boala aceasta pentru că este o pedeapsă, pentru că sunt pedepsit? M-ați confruntat cu vreo boală? Da. Și ați gândit pentru ei lucrul ăsta? Eu nu, de exemplu. Eu nu m-am gândit că este o pedeapsă. Adică, efectiv, nici nu m-am pus întrebarea că de ce eu. Din ceea ce am studiat, trauma
blochează energia pe zona respectivă, pe chakra respectivă. Și mă dau exemplu pe mine. Am 40 și un pic de ani și am niște disfuncționalități în corp. Și atunci eu, prin această metodă, mi le identific, mi le curăț. Încă nu am ajuns la concluzia să văd câte zile ar trebui să lucrez pentru treaba asta. Mai folosesc și și alte metode. Dar un exemplu extraordinar cu care lucrez sunt aceste cărți de chakre pe care iau o problemă și problema mea, de exemplu, și fiecare carte în parte, bineînțeles după ce le amestec, le iau și pun cartea pe fiecare chakra. O să vă invit pe careva dintre voi care vrea să vină să exerseze, să se gândească la o problemă pe care o are și să vedem ce e, să-și face fotografie și stă și meditează asupra problemei respective. Pentru că aici este una din soluții. Andrei, ești singurul bărbat? Eu oferim. De ce mai Andrei? Și ce trebuie să fac? Să mă întind sau cum le Nu. Hai, Pe ce? gândești la o problemă pe care o ai Da. și să alegi o carte de sănătate. De sănătate. De sănătate? Da. Poți să faci o Tu și știință, acum e dacă el nu sănătos. ți-a Da, exact. poate e Poate e sănătos. sănătos. Pe orice problemă cu care te confrunți. În mod normal trebuie să stai întins și să spui fiecare carte pe cea Dar respectivă. spune-mi dar ce acum pe 3 nu. scaune. Da. Abia așteptăm. Mă vezi de diferență. Ține până tine. Ar trebui să pui la cea care rădăcină, Andrei. E prima. Suntem pe culori. Acum ce te faci mai departe? Nu știu. Și mă ajuți. Cum să zic? O alegi. Că după aceea îți faci o fotografie și meditezi asupra a ceea ce ai primit. Măi, să vin să te ajut, Andrei, că eu am voie. Sper că nu ți-ar Mie îmi dă mâinile. voie. Lasă că mie îmi dă voie, că vezi ce-i fac acum. Pune mâna pe școală, așa. Cine știe, poate că e copilul tău interior. Nu, e mare. Nu! Am văzut cartea, adică am văzut ce eu... Gata, mai 20 și imediat am terminat. Și e mâna mică, să iei din mâna mică. Nu. Și hai să vedem la ce nivel și stai ai de... de... Hai să vă punctul ăsta de cap, încerc să o ții pe cap. Hai să vedem la ce nivel ai de rezolvat această problemă. Unde-i ăla de pe cap? Asta. Minte, corp, suflet. Să nu ești, știi, ca și la domnișoara de pensiune, care se plimbau cu cărțile de cap. Ai văzut că l-am rezolvat? Da. De ce tremure? Adică el tremură și zice, de ce tremură, Eva? Eu stau așa de bine răzmat de tine. Te invit să mergi să-i loc. Și să stai cu cărțile pe tine și după aceea să vedem Da, dacă așteptarea ce se răspunsuri. Măi, mă descurc. Mă descurc, așa. De exemplu, v-ați gândit că atunci când aveți o boală, am un avantaj foarte evident și pentru mine din această boală. De exemplu, nu trebuie să mă duc la locul de muncă pe care îl detest, nu trebuie să lucrez, nu trebuie să-mi asum responsabilități. V-ați gândit la acest lucru că, da, sunt acasă sărăcită, chiar nu vreau să mă ridic. Ce fain! Foarte fain! Și rămânem în boala respectivă pentru că am avantajul, chiar nu mi-a ce responsabilitate. V-ați confruntat? Da? Pentru că e felul Am fost mulțumită, am fost de-aia oprită de E tot un blocaj pe care, prin medită, curățăm aceste energii. Am curățat la muncă sau cum?
Există și această posibilitate. Cât la sută este provocată boala mea de lipsa mea de autoapreciere? De autoapreciere. Nu îndrăznesc să-mi asum interesele, fac compromisuri, mă subapreciez, vreau să mă conformez cu orice preț. Cine gândește așa, nu? Nu, cine nu știe De și asta trebuie cine să fim nu... foarte atenți și extrem de conștienți de ceea ce gândim în primul rând și după aceea de ceea ce vorbim și de ceea ce facem. Trebuie să știi ce am să-ți spună, că fii atent la ce gândești. Dacă e omul de pe stradă, tu crezi că la faci o analiză, acum n-am răcit. Și stă acasă și analizează, oare cât la sută, așa, nu. Deci omul e bolnav, e bolnav. Tocmai asta este ideea, să devenim conștienți de stările noastre. Dacă eu sunt furioasă, sunt conștientă, da, în acest moment sunt furioasă și îmi dau seama că această stare mă poate epuiza, îmi poate afecta ficatul, îmi poate afecta somnul. Ai deja atâta cunoaștere încât... Eu cred că fiecare dintre noi putem să ajungem la acest nivel. Noi de am venit conștienți. aici ca să învățăm de la cine știe. Da. Și cine nu trebuie să audă și nu înțelege, n-ajuns. Clar. Deci, asta este ideea, în primul rând, ca să devenim conștienți de starea în care ne aflăm și să ne dăm seama că totul este într-o curgere, totul este fluid. Și unul din prietenii mei m-a învățat, Teodora, nu mai știu de acum 2 secunde. Acceptă acest lucru. Mi-a trebuit și am lucrat foarte mult cu mine doar pe această propoziție. Nu mai știu ce de acum 2 secunde. Adevărul este că eu am privit întotdeauna lucrurile foarte, foarte simplu. Faptul consumat. De ce să mă mai enervez? Că faptul consumat, dar la un anumit nivel, trauma tot a rămas în corpul meu, de exemplu. Și atunci, prin tot felul de tehnici, prin această tehnică, prin terapia de eliberare emoțională, prin TRES sau prin EFT, încerc pe cât posibil, de fapt nu încerc pentru că mă duc în cerc, dar cât un pic în fiecare zi, tot mai apare câte ceva dintr-o discuție, cum am discutat și cu Cătălina, vezi că s-ar putea să ai aia dintr-o altă viață, mai o regresie cu Mirela, odată la câteva luni îmi dă anumite răspunsuri sau anumite soluții, văd dar cumva lucrurile. O altă întrebare, cât la sută cred că cei dragi mă iubesc, chiar dacă mă văd sănătoasă? Pentru că am întâlnit cazuri în care persoanele erau chiar mândre de boala lor pentru că atrăgeau atenție celorlalți. Deci cred că tot secretul constă în a deveni conștienți de problemele pe care le avem și de a căuta o rezolvare. Dacă chiar ne dorim să fim sănătoși. Putem să vedem prin pendul ce anume blochează manifestarea sănătății, ce are nevoie omul ca să se vindece. O metodă extraordinară este metoda DAR, care e foarte simplă. E o propoziție, de exemplu, sunt vindecată. Spun sunt vindecată. Dar, eu cred că ceea ce vorbește Teodora acum e o mare aberație. Sunt vindecată, dar cred că asta o să se întâmple abia peste 6 luni. Sunt vindecată, da. Și până când epuizați toate darurile astea, în momentul ăla vă opriți, pentru că toate aceste daruri sunt de fapt niște piedici care vă sunt puse și luați hârtia frumos pe care ați scris, că ideea este să scrieți, și să o ardeți sau să rupeți. Deci asta, metoda asta pentru vindecare e extraordinară, în orice probleme ați avea. Încă un lucru pe care eu îl mai fac, binecuvântez momentul în care mi s-a întâmplat o chestie nașpa între ghilimele. Tot așa, din experiența mea, am ajuns la concluzia că ceea ce ți se pare la prima vedere ca fiind o chestie negativă, la un moment dat are niște surprize fantastice, pozitive. Și mă repet încă o dată, momentul meu, după 17 ani de relație, când m-am despărțit, chiar dacă la prima vedere a fost șocul de pe lume, mi-a dat posibilitatea să cresc spiritual foarte mult.
mi-a dat posibilitatea să stau eu, mai mult eu cu mine, să fac noi prieteni, să mă învârt în alte cercuri, să cunosc oameni deosebiți și pentru mine a fost o foarte mare realizare. Deci chiar dacă la prima vedere, vai, mă confrunt cu această boală, trebuie să caut să văd ce vrea să-mi transmite această boală, ce am de schimbat la mine. Poate că ceva din atitudinea mea față de ceilalți, sau față de mine în primul rând, sau cât de mult mă iubesc. Contează foarte mult și unde se află boala respectivă și unde se află blocajul. Și prin tabelele cu care eu lucrez, pot să văd exact care chakra este blocată, ce convingere limitativă blochează funcționarea respectivei chakre, meridianele care sunt blocate, inclusiv elementele din Feng Shui care sunt blocate și care declanșează această boală. O altă întrebare. Ce facem cu Andrei? Andrei poate să dea jos cărțile de pe el și să vedem dacă el este surprins de răspunsurile pe care le-a primit. La Veniți pe rând și aveți grijă de mine. Da. Ți-a aplicat bine. Da, de chiar sunt curioasă, Andrei. Hai să vedem. Ce? Ia fiecare carte în parte Da. Cu și 1, 2. vezi dacă ai primit cât de cât un răspuns la întrebarea ta, la dilema ta. Nu, ia cu chakra 1. Măi, te-am scăpat de 4 și tot. Sunt iertător. Bun. Ești iertător? Eu așa zic, dar știi cum e cu subconștientul. Eu așa zici. Ia gândește pe tine. Iartă-mă, îmi pare rău, mulțumesc, te iubesc. Cred că asta e iertarea supremă, dacă Păi poți să asta spui. spun eu și rugăciune de iertare. Știu eu ce trebuie să fac, dar am spus la nivel subconștient e problema. Acolo nu cred că este. Ok, chakra a doua? Da. Ești iertător în situația la care te-ai gândit? Că nu e problema, e situația. Ești iertător? Nu știu. Nu cu noi, cu tine, să fii sincer. Nu prea. Pentru că îmi reproșez ceva legat de situație. Câte scenarii îți faci în legătură cu situația respectivă? Destule. Destule. Chakra 2, că suntem E curioși. interesant. Sunt întreg și prosperi la chakra 2. E bine. Sunt curajos. Asta chiar e chakra plexului solar, care e cu voință și curajul. Da. Interesant. Ia să vedem sufletelul. Minte. Minte ce înseamnă? Minte sau... Ai de lucrat la nivelul minții. Mhm. Da. Blochează sufletul. Poftim? Îți blochează sufletul. Da. Prin problema ta, Iubesc și sunt simpatic. Asta e la nivel de suflet. Adică la chakra 4. Ai nimic. Da. Și culoarea verde. Bine, acum, dacă iubesc situația respectivă, nu. În general. în general, Ok. Comunicarea. Vorbesc din inimă. Asta da. Chiar se potrivește. Cu biluța, văd dincolo de iluzie. Visez. Nu știu, sunt o mare visător, da. Sunt recunoscător pentru divinitatea mea. Asta da. Și relația mea cu Doamne, Doamne. Asta chiar sunt, da mă, sunt 6, ai o carte în plus. Acea carte care se referă la minte, acolo ai de lucrat. Ai de lucrat cu afirmații. nu, dar, uite, 7 și era pe chakra 7. Da, e ok. Și am mai avut o carte în plus. Da, dar eu le-am tras. Nu, tu le-ai tras. Nu le-am tras eu. Deci astea sunt toate... Da, sunt 7 chakre și plus nivelul la care ai de lucru. Problema ta se referă cumva la partea de religie
Nu, la partea financiară. Bun, dar îți reproșești ceva sau reproșești ceva divinității? Nu divinității. Eu am greșit față de bani și știu asta. Dar ca și cum mi-aș dori o șansă să arăt lui Dumnezeu că mi-am înțeles lecția și că acum știu ce să fac. Pentru că scenariul, în acest moment, e scenariul religios. De aia te-am întrebat dacă reproșești ceva divinității pentru situația la care te referi. Tău meu față de Domnul mi l-a mai măsurat și mirela. Nu am cum să reproșez, pentru că este, cum să spun, orice este Dar altfel voința trebuie divină. înțeleasă întrebarea ei, Teodore. Acolo, în subconștientul tău, tu totuși nu ești supărat pe Doamne, că ai ajuns în situația în care ai ajuns. Chiar Eu dacă nu acum, supărat. Andrei, tu acum ai înțeles că tu ești vinovat și ai atras problema ta. Păi n-am cum să fiu pe Doamne, pentru că Dumnezeu mi-a dat bani de mai multe ori. N-am știut eu ce să fac cu ei. Deci, pe mine sunt supărat că n-am știut să-i gestionez și știu că mi-am pierdut dreptul divin pentru greșeala asta față de bani. Pe care am făcut-o eu. Dar nu știu dacă nu este un blocaj de altă natură care, sau nu știu, mă rog, aici sunt mai multe de discutat. Îți aduc cărțile înapoi? Sau să le notez eu? Sau... Da, ar fi bine să faci o fotografie cu ele, exact în ordinea ceaprelor și să stai să le privești. Le întinzi frumos și le privești că sunt niște mesaje acolo pentru tine. Bună, dar ce și de fotografie, ce așa de... Dar cum nu? Da, prea mult. Și nu așa. Cât la sută depind de această boală? De exemplu, dacă nu mai sunt bolnavă, nu mai primesc ajutor de sănătate și trebuie să merg la lucru. În America, de obicei, se practică foarte mult. Că să stai, să-ți păstrezi boala, între ghilimele, ca să beneficiezi în continuare de asigurări de sănătate. Dar numai puțin, te rog. Partea asta care am tras-o eu ulterior, Da. asta e cumva între asta... De Nu, dar ordinea a fost... Nu contează ordinea, Eu- e culoarea de pe chakra. Doar singura carte în plus pe care o ai e cartea unde scrie mintea. Păi da, aia, și aia unde o pun? Unde vrei tu? Îți faci o fotografie cu ele. Poți să o pui deasupra sau de desubtul celorlalte. Nu, doar uite așa, ca să... Așa și atunci avești tare în plus. Tot cu mine ai făcut. Nu mai puțin. Cât la sută învinovățesc pe alții sau viața mea pentru suferințele mele? Este o întrebare iară extraordinară. Pentru că foarte ușor dăm vina pe ceilalți pentru ceea ce ni se întâmplă și nu ne uităm la noi. Mi se pare că e mai ușor să găsim vinovat în exterior decât să vedem ce este în noi și cum putem să rezolvăm. Cât la sută cred în neputința mea de a influența îmbunătățirea stării mele de sănătate, de a obține vindecarea? Cât la sută cred că nu mă pot vindeca fără ajutorul cuiva? Cât la sută îi fac pe alții, medici, consilieri, familie, societate, chiar și guvernul, responsabili de boala mea? Cât la sută cred că ceea ce citesc sau mi se spune în legătură cu boala sau cu vindecarea mea? Efectiv, cât la sută am încredere într-un terapeut, Mirela, de exemplu, sau în mine, sau în oricare dintre noi care facem terapie. Contează foarte mult că vin pacienți, clienți la noi și numai nu îi se îmbunătățește starea de sănătate. Și ceea ce am constatat eu este că prima dată mă armonizez cu cel din fața mea. Că dacă nu mă armonizez cu el, ne pierdem timpul pe degeaba. Și eu și el. E foarte interesant sistemul ăsta, pentru că efectiv nu numai că ne armonizăm, dar răspundem și la o
întrebare esențială pe care am avut ocazia să o aflu și la cursul de Theta Healing. Cât la sută am convingerea subconștient sau conștient că terapeuții sunt șarlatani? Și a fost șoc pentru noi care am fost la curs să aflăm că mulți aveam în subconștient această credință, că terapeuții sunt șarlatani. Până nu scăpăm de aceste convingeri și până nu ne armonizăm cu clientul, nu să scăpăm de această problemă. Și nu ne creștem, nu creștem clientului sau pacientului încrederea în noi ca și terapeuți. Cât la sută cred că corpul meu dispune de propriul său mecanism de vindecare și că astfel se poate vindeca? Iar este o întrebare extraordinară, pentru că în primul rând trebuie să avem încredere în noi. Și să ne gândim că atunci când cerem transformarea energiilor blocante în energii bazate pe iubire, să o facem cu foarte mare credință și să credem că ne rezolvăm problema la nivel de celulă, la nivelul ADN-ului, la nivelul cromosomilor. Și eu când cer transformarea energiilor blocante din toate corpurile, toate mințile, suflet, felii de suflet, sine superior, consilii spirituale, spirit, conștient, subconștient, ego, creier fizic, corp fizic, ADN și cromozom. Deci eu am o formulă mult mai lungă, pentru că atunci când cer curățare, să fie de peste tot. Că mai departe vedem ce se întâmplă. Se întâmplă că acum recent am fost în India cu un coleg de-al meu și la un moment dat, bineînțeles că oriunde merg, eu mă joc, așa zic eu, că pentru el. Și zice, am o problemă, mă bâlbâi. Și pentru el, ca și om de radio, este esențial să nu se simtă acest aspect. Și am început să lucrăm și mai dintr-o dată, colegul meu începe să tușească. 2-3 zile a fost foarte răcit, foarte bolnav. Și zice, nu mai bâlbâi, dar știi, sunt foarte răcit. Și atunci am zis, relaxează-te. Tușitul, starea atât de răceală, e de fapt o criză de vindecare. Bucură-te că a venit, pentru că vedem efectul pozitiv al lucrului cu gândul. Deci dacă vă simțiți rău, să nu vă speriați, să ziceți, ok, mulțumesc că am primit această boală, ce trebuie să învăț de aici? Că sigur avem ceva de învățat. Nu trebuie să fim foarte atenți și liniștiți și calmi, atunci ne apar și răspunsurile. Poate că avem ceva de schimbat în viața noastră. Poate să stăm mai mult cu noi, sau să ne rugăm, sau să facem meditații, sau să ne plimbăm mai mult, să fim cât mai mult conectați cu Mama Pământ. Pentru că putem foarte ușor, dacă suntem conștienți de toate darurile care le avem în jurul nostru, putem să-i cerem, de exemplu, Mamei Pământ să ne preia toate energiile negative și să le transforme și să le primim înapoi curățate. E foarte simplu. Nu? La fel, mi se Săgetuța Mihaela am simțit ceva extraordinar când am făcut deschiderea inimii. Așa este. Cât la sută cred că vârsta corpului meu poate fi influențată de gândurile mele pozitive și că astfel corpul poate întineri? Dar este un subiect extrem de interesant. Foarte interesant. Și l-am simțit tot pe probleme piele, dacă pot să spun așa, în momentul în care am început să lucrez foarte mult cu mine și pe mine, automat s-a schimbat și linia corpului. Deci asta pot să o confirm. Și în momentul în care, și bineînțeles că m-am și îndrăgostit. Deci asta era, cred că, marele secret. Dar inclusiv și lucru spiritual cu mine și curățarea tuturor părților, să spun așa, care mă împiedicau, la momentul respectiv, mi-a produs o transformare în corp. Exact cum tot o transformare, să zic, negativă, dacă pot numi așa, că m-am și îngreșat un pic acum, e tot din cauza anumitor blocaje de care sunt foarte conștientă. Și exact ce am zis deja de 3 sau de 4 ori, trebuie să devenim conștienți de ceea ce se întâmplă cu noi. Și să găsim întotdeauna soluții. Să nu încercăm să găsim răspunsul la întrebarea de ce mi se întâmplă lucrul ăsta, ci mai degrabă cum pot să rezolv această situație sau această problemă, dacă pot numi așa. Și ce vrea să-mi transmită boala respectivă.
Mirela, eu cred că am vorbit prea multe. Sper că cât de cât v-am luminat. Dacă nu, data viitoare sper să fiu un pic mai pe scurt, mai coerentă. Și îți mulțumesc că mi-a oferit oportunitatea de a arăta lumii și această parte a mea. Mulțumesc că m-ați ascultat. Și mulțumesc cadoutele mele de Sfântul Nicolae. Mulțumesc! Și noi îți mulțumim că ai venit, că ai răspuns solicitării noastre. Pe dumneavoastră vă rog să fiți alături de noi toată această perioadă până în data de 19. Este ultima zi în care vor fi zilnic aproape conferințe, terapii și citire angelice, discuții interactive și așa mai departe. Vă invit sus dacă doriți să vă achiziționați cărți ale autorilor pe care noi îi cităm foarte des, legate de spiritualitate și, bineînțeles, dacă doriți alături de noi să participați la construirea unei mici bisericuțe pe Muntele Atos. Părintele nostru duhovnic face rucoderii, adică munca unui călugăr în rugăciune, așa se numește, dacă doriți să vă achiziționați de sus. Unde, dacă să fiți foarte atenți, o să găsiți și o cutie pentru donații care așteaptă. Nu e obligatoriu să vă apropiați de ea, dar să vă puteți apropia, nu mușcă. Mulțumesc că ați venit! Mulțumesc!